gloria este a Lui. We've been singing, Your will be done on earth as it is in heaven. Am cântat vocea ta, voia ta se facă cum în cer așa și pe pământ. That's the prayer of the church today. Asta este rugăciunea bisericii de astăzi. That's my prayer for today and asta tomorrow. Asta este rugăciunea mea pentru astăzi aici. That we might see the God's kingdom come into our lives. Să vedem împărăția cerului venind în viața noastră. He is the one that's called us to himself. El este cel care ne-a atras. Tonight, some of the words I may not have understood in your language. Poate n-am înțeles toate cuvintele. I understood the Spirit of God. Dar am înțeles Duhul lui Dumnezeu. The Spirit of God. Duhul lui Dumnezeu. You know, we've come, and the Bible says, "Where the Spirit of the Lord is, there is liberty." Când este Duhul lui Dumnezeu, spune este libertate. There is freedom. Este libertate. We know freedom in our lives, in our hearts. Știm libertatea din viața noastră, din inima noastră. And God wants to have freedom in our worship. Vrem să avem libertate în închinare. And he wants freedom for you to be real tonight. Și vrea libertate pentru tine în mod real în seara asta. Jesus says he wants worship that comes in spirit and in truth. Iisus a spus închinători în duh și în adevăr. And that's what I want to do over these few days. Și așa vrem să facem zilele astea, să fim zilele astea. I want to welcome you to the second of our Stir Up the Fire conferences. Vă spun bine ați venit la a doua Stir the Fire conference. I'm thankful that God has brought this about. Sunt foarte mulțumitor că am venit în seara asta aici. It was just over 2 years ago that Joseph and myself were talking. Acum 2 ani în urmă, Iosif, pastor Iosif și cu vorbeau. And we talked about events like this. Și am vorbit despre evenimente de genul ăsta. How many were here last year? Câți ați fost anul trecut aici, una sus? Give me a wave. Mâna sus. Wow, there's a plenty of you, welcome back. Foarte multă lume care a revenit, e bine. It must have been okay for you to come back. Cred că a fost ceva ca să revii. And how many are here for the first time? You haven't been before, it's the first one. Cât sunt de prima dată, evident, ceilalți. Praise God. Welcome them tonight. Hallelujah. Bine ați venit în seara asta. Amin. Our purpose is to come and lift up Jesus. Hai să ne ridicăm către Iisus, rugăciunile noastre. I want to remind us there's only one church. Vreau să vă aduc aminte că este o singură biserică. No matter what nation we come from, there's one church. Nu contează din ce națiune venim, este o singură biserică. Head of his church. Și Iisus este capul acestei biserici. And I welcome the Holy Spirit here tonight. Și spun Duhului Sfânt, bine ai venit în seara asta aici. And I believe God's going to blend our hearts together. Și vrem ca Dumnezeu să ne unească inimile împreună. And I hope that you're going to meet some new people. Să mergem, să vedem acești oameni. Make new friends. Să facem prieteni noi. But you'll learn something about the body of Christ in a different place. Și să auzim și să aflăm despre Hristos într-un mod diferit în locul ăsta. I'm pleased to represent International Gospel Outreach. Vreau să vă spun că sunt mulțumitor să reprezint aici. The heart of our organization is to recognize the whole church. Inima organizației noastre este să recunoască toată biserica. We want to recognize the whole church and reach out to the whole world. Să recunoască toată biserica și să atingă toată lumea. Our purpose is not to build anything in our name. Al nostru scop nu este să clădim ceva separat. But our heart and purpose is to serve the kingdom of God. Ci să slujim cu toată inima lui Dumnezeu. We as a team have come to serve you this weekend. Avem o echipă care va sluji în acest weekend. And that God might give us the grace to be able to stir up the fire in each of us. Și Dumnezeu prin harul lui ne va împuternici să stârnim focul în fiecare dintre noi. Over these few days you'll get to meet some of the team. Prin zilele astea veți întâlni cu unele oameni din această echipă. But I want to tell you we've got one purpose. Dar vreau să spun, există un singur scop. It's to serve you and lift up the name of Jesus. Echipa asta are un singur scop, să slujească ție în numele lui Iisus. So I welcome you tonight. Vă spun, bine ați venit în seara asta. And we're glad to be here. Și suntem bucuroși să fim aici cu voi. And I'm going to invite Joseph to come and continue. Și invit pe Iosif să vină să continue. And I praise God for what God is going to do in these next couple days. Și lăudăm pe Dumnezeu, hai să lăudăm pentru ce va face zilele astea aici. If you were on an airplane, I would say fasten your seat belts. Dacă ai fi în avion, ți-aș spune strânge mai tare centura. With the help of the worship team, we're going to take off. Pentru că împreună cu echipa de închinători vom pleca, vom decola. And I believe God's word is going to be powerful these next few days. Și eu cred într-un cuvânt puternic de la Dumnezeu în zilele astea. Be ready to hear what God is saying. Fii gata, să ai o așteptare să auzi ce Dumnezeu vrea să-ți spună ție. Listen to the Spirit of God. Ascultă, pleacă urechea la Duhul lui Dumnezeu. Lord bless you. Dumnezeu să vă binecuvânteze. Amin.
Hallelujah. Hallelujah. Domnul a prins ultimii ani un foc. In the last few years, I see God raising and setting fire on different parts of the earth. Spiritual fire. Câți dintre cei care sunteți în locul acesta înțelegeți că Dumnezeu a început să reaprindă pământul? How many of you standing in this place understand that God is setting fire? De fapt, focul acesta nu e ceva nou. And I think this fire is not something new. Este exact focul pe care Iisus și l-a dorit să se aprindă. It's the same fire that Jesus wanted. Atunci când a venit pe pământ. When he came to earth. Pentru că el a spus. Because he said. Am venit să aprind un foc pe pământ. I came here to bring fire. Și ceea ce îmi doresc. And what I desire. Sau visul meu. Or my dream. Obiectivul meu. My objective. Scopul meu. My purpose. Acest pământ, on this earth, e să dau foc acestei națiuni, is to set on fire this world. Și focul acesta, and this fire, îmbracă multe forme, takes lots of form. Dar una dintre cele mai puternice forme, one of the most powerful ones, eu cred că este vorba despre focul împărăției lui. It's the fire that comes from the kingdom of God directly. Oriunde Iisus vorbește. Any place that God will speak. Când trimite ucenicii, any place that he speaked when he sent the disciples. Îi trimite să predice. It, sending them to preach. Evanghelia împărăției. The gospel of the kingdom. Să extindă împărăția. To extend, to enlarge the kingdom. Și parcă pentru mulți ani de zile. And I thought for many years. Împărăția a fost umbrită. I thought that this kingdom has been overshadowed. Din multe motive. For many, many reasons. Dar cred că a venit vremea. But I think now it's the time. Când visul lui Iisus Hristos, that the dream that our Jesus had, ne-a impactat inimile. It's already here and impacting our heart. Și cred că în aceste zile mai putem să vorbim despre un singur lucru. And I think we'll talk those days about one thing only. Și motoul nostru este acesta. And our motto is. It's all about Jesus. Este totul despre Isus. And his kingdom. Și împărăția lui. În aceste vremuri, in those times, nu mai avem timp. We don't have any more time. Să ne lăudăm. To brag about. Cu mișcările noastre. With our movements. Organizațiile noastre. With our organizations. Cu bisericile noastre. With our churches. Cu imperiile noastre. With our empires. Cred un singur lucru. I do believe one thing. Nu mai avem timp. We don't have time for those. Dacă vreți. If you want. Nu mai e la modă. It's past. The fashion, this fashion is passed away. Cine mai vorbește despre altceva. Whoever talks about anything else. Este realmente demodat. I would think it's out of fashion. It's like yesterday. It's overdue. A fost vremea. There was a time for this. Mișcărilor. Movements all over, cultelor, organization, cults, într-un cuvânt, and in one word, a fost vremea religiei. It was a time for religion. Îmi pare foarte rău, and I'm sorry to say, dar religia, but religion nu mai are niciun cuvânt de spus. Does not have a word anymore. Pentru că în aceste vremuri, because in our times, toată lumea, everyone trebuie să aibă privirile spre el, should focus only on him. Și să vorbească despre lucrarea lui. And to talk only about his work. Suntem aici. That's why we are here. Și cred că Dumnezeu e gata să transforme încă. And I do believe God is it's transforming yet. Pentru că cred că încă mai are Dumnezeu de dat lucruri din viața noastră. Because I think for myself that God has things to cut off from my soul also. Și cred că trebuie să învățăm să ne scuturăm de. And I think we should learn to shake ourselves about all those other things. Așa cum Petru s-a scuturat. As Peter, s-a scuturat de năpârcă. Paul shake the snake from his hand. Așa trebuie să ne scuturăm și noi. Same way we should shake ourselves. Am o întrebare. Earthy thing. I have a question. Care ține de onestitate.
And it has a lot to do with being honest. Câți dintre noi suntem conștienți? How many of us are conscious că încă trebuie să scuturăm multe? That we have things to Năpânci set aside, snakes to shake off from ourselves? Pot fi îmbrăcate în multe feluri. Because those things take many forms. Sub forma religiozității. Could be a spirit of religiosity. Sub forma legalismului. Could be legalism. Sub forma libertinajului. Could be on the other side over freedom. Și multe alte forme. And many other things. Pentru că Domnul vrea să fim curați. God wants us to be clean. Și cred că focul acesta al Duhului Sfânt. And this fire of the Holy Spirit are scopul acesta să purifice. Has this purpose to purify us. Pot să mai spun un lucru? May I say another thing? Cât vă amintiți de focul din cuptorul de foc? How many remember the oven and the fire from the oven? Știți că au fost aruncați acolo? There the young men were thrown in. Au fost trei persoane aruncate acolo. Three persons went in the oven. Știți ce a ars focul acela? You know what the fire burned? Ce a ars? What? Doar legăturile. Only the chains, only the ropes. Asta se numesc în Biblie. In the Bible that means întărituri. Hardened places. Holst. Sunt niște întărituri pe care uneori nu realizăm că le avem. We have these and we don't realize and we don't feel them. Unele sunt mentale. Some of them are at the level of the mind. Altele emoționale. Other at the level of the heart. Altele relaționale. Others are having to do with relations. Dar cred că Dumnezeu a adus vremurile. But I do believe that God brought times that his fire, focului să le ardă pe toate. His fire will burn all this away. Și după acest cuptor, and after this oven, să experimentăm, we can experience adevărata libertate. True freedom. Așa cum s-a spus, unde-i Duhul Domnului, acolo e libertate. Because it says when the Holy Spirit of God is there, there is freedom with it. Suntem gata pentru asta? Are we ready for this? Putem să ne ridicăm? Can we stand? Întorceți-vă într-o parte, stânga, dreapta. Try to find someone around you. Dați mâna cu cineva și shake his hand and says, fii gata, fii gata. Be ready. Fii gata. Be ready. Suntem gata? Be ready. Okay. Suntem gata să dăm drumul la întărituri? Are you ready to take down the strongholds? Suntem gata să ne dezlegăm? Are you ready to be unchained? Și să fim înnoiți. And to be renewed. Cei mai mulți suntem obișnuiți cu lucrarea profetică din vechiul legământ. We are used to the prophetic work of the Old Testament. Now we are talking about New Testament prophetic work. Dumnezeu folosește lucrarea profetică în împărăție. And God is using him in the kingdom by this prophetic împreună word. Împreună cu Troy. And together with Troy. Vreau să spun și lui un bun venit din America. Let's welcome him also. He's from America. Și cred că Dumnezeu are să ne transmită ceva. And I think God wants us to hear something from him tonight. Suntem gata să primim? Are we ready to receive? Okay. Amen. My beloved spoke. Dragii mei. And said to me. Mi se spune. Said to me. Said to me. Mi se spune. Said to you. Și ți se spune. Rise up, my love. Ridică-te. My fair one. Dragii mei. And when you come away. Vino. Rise up. Ridică-te. My love. Dragostea mea. Rise up, my love. Iubitul meu, iubita mea. Rise up, my fair one. Iubitul meu. And would you come away and be with me? Vino la mine. In worship there is. În închinare. It talks about entering his gates. Spune intrați pe porțile sale. With praise. Porțile de laudă. Then it says enter his courts. Să intrăm în curțile lui. With thanksgiving. Cu mulțumire. We've done a very good job. Și am făcut lucrul ăsta într-un mod bun. Through the gates. Să trecem prin porți. And what we've done is we've stayed in the court. Și ce am făcut e că am rămas în curți. I want to go beyond the court. Vreau să merg dincolo de curte. I want to go into
the Holy of Holies. Vreau să merg în Sfânta Sfintelor. I want to hear my Father speak. Vreau să aud pe Tatăl meu spunând. When the priests of the Old Testament, when they went into the Holy of Holies. Când intrau preoții în Sfânta Sfintelor. When they came out, everyone knew they had been there. Because they smelled the incense. Miroseau tămâia de acolo, arderea de acolo. Peter and John were arrested. Pavel și Ioan au fost arestați. Petru și Ioan au fost arestați. And they were interrogated for hours. Și au fost interogați ore. They wanted to know what is the key to your power. Și au spus, care este cheia, care este puterea voastră? De unde vine puterea voastră? You're untrained, you're uneducated. Oameni needucați. About you. E ceva în legătură cu voi. After hours of interrogation. După o oră de interogare, după ore de interogare. This was their summary. Ce au realizat? That they had been with Jesus. Și au dat seama, oamenii ăștia au fost cu Isus. See, we need to learn how to leave the gates and the courts and how to be with Jesus. Trebuie să lăsăm aceste curți, să învățăm cum să vin cu Isus. So I want us to take just a few moments. Așa că hai să luăm câteva momente. And I just want to hang out with my Father. Ca să fim cu Tatăl. Would you join me? Vrei să vii cu mine? Come away, my Lord. Rise up, my Lord. Ridică-te atunci, ridică mâna. Thank you, Lord. Mulțumesc. Să fiu jertfa vie, să ardă pentru tine. I want to be a living sacrifice to on your altar. Vreau să fiu jertfa vie, să ardă pentru tine. Preia inima mea. Take over, Lord. Ia tu toată inima mea. Take over my thinking, Lord. Ia control asupra gândirii mele. Take over my ideas, Lord. Ia control asupra ideilor mele. Gândirea mea. My preconceived idea. Preconcepțiile mele, dă-le la o parte. Take over my will, Lord. Take over my will,
întoarce. Turn over. Întoarce. The soil of my life, Lord. Întoarce o brazdă în viața mea, o nouă brazdă în viața mea, întoarce. Gata să primesc. Make me ready to receive. Mă gata să primesc. Turn me over. Întoarce-mă, Doamne, întoarce-mă. Soil of my life, turn it over. Pregătește viața mea, întoarce-mă. Make me ready to receive. Fă-mă gata să primesc. Your seed. Sămânța de la tine. Make me ready to receive. Fă-mă gata să primesc. Your seed. Sămânța ta. Your plan. Planul tău. Your vision, Lord. Your purpose, Lord. Scopul tău. Your challenge, Lord. Provocarea ta. Vezi, fiecare dintre voi, ești chemat, sunteți chemat să porți asupra ta prezența lui Dumnezeu. Și o decizie, ori porți prezența ta, ori porți prezența lui. Dumnezeu s-a încrezut în tine, s-a încredințat Duhul Său, ungerea Sa. Și a spus, iei această ungere, poți să mergi cu lucrul ăsta, poți să mergi cu ungerea asta. Brother and sister, I don't know who you are. Frate, soră, nu știu cine sunteți. But when you came in tonight, I saw a pastoral anointing. Când ați venit în seara asta aici, am văzut o ungere pastorală peste viața voastră. And you've been struggling. Și te lupți. But God tonight wants to clearly define. Dar în seara asta, Dumnezeu vrea să definească identitatea ta. No doubt about it. No question. Fără îndoială și fără întrebare. Ești chemat de Împăratul cel puternic, Dumnezeu. Și El zice, vin în seara asta cu un duc de încurajare. Îl auzi spunând, mă bazez pe tine. Și te aud pe tine, vă aud pe voi spunând, nu te vom dezamăgi. Pentru că te-ai hotărât în mintea ta. No matter the cost, no matter the price, you've made your mind up. Fără să te uiți la preț și la cost, te-ai hotărât în mintea ta. Have you made your mind up? Te-ai hotărât tu? Have you made your mind up? Te-ai hotărât? You see, years ago, acum ani de zile, eu m-am hotărât în mintea mea. Bible says the double-minded man. Biblia spune că un om cu inima îndoită, cu o minte nehotărâtă. It says he's unstable. Spune este instabil. But the full verse says he's unstable in everything, in all of his ways. Și zice că este instabil în toate căile lui. When you have one foot in the kingdom of God, când ai un picior în împărăție și celălalt picior în lumea asta, you are double-minded. Ești cu mintea împărțită. Este timpul să te hotărăști. Am fost mântuit când aveam 20 de ani. Și o să am 68 în câteva săptămâni. Eram un om disperat atunci. Vreau să spun că sunt mult mai disperat acum la 68 decât când eram la 20. Are you desperate?
Ești tu disperat? I mean, are you really desperate? Cu adevărat, cu adevărat disperat? Paul said that he was a drink offering, willing to be poured out. Spune că va, Pavel spune că va fi această ofertă de, de băutură gata să fie vărsată, așa era. I said, Lord, pour me out. Și Doamne, varsă-mă. Pour me out, Lord. Varsă-mă ca o jerfă. Because the more you pour out, the more God will pour. Pentru că cu cât mai mult vei vărsa, cu atât mai mult vei primi. For a long time, it's been years now. We've all been praying Habakkuk. De mulți ani, sunt ani deja, m-am tot rugat. In Habakkuk 1, in verse 2. Oh Lord, how long? Lord, how long? Are you hearing me? Lord, we've been praying for a move of God. Oh God, where are you? Have you been praying that? Say, God, in Psalm 119, verse 126, the psalmist says this, Lord, do something. Lord, will you do something? You gotta do something. He says, I have. It was his son on the tree. And it is him putting his spirit in you. Habakkuk has this great burden. This afternoon I was praying. I said, God, how long are you listening? And then clear as day, God said to me, are you listening? Are you listening? Are we really listening to what the Holy Spirit's saying to us? You're looking at a man who I had more agendas than you can even imagine. Agendas, plans. I've given up my plans. I've given up my plans for a person. The person's name is Jesus. Habakkuk gets an answer in verse 5. It says, look. Hear that word again. Spirit of God is saying to Habakkuk, I want you to look. I look among the nations and I want you to watch. Look and watch. He said, you're going to be utterly astounded. You won't believe it. He says, Habakkuk, for I'm going to do a work. Habakkuk, you're not going to do the work. You're not going to do the work. For too long, we've been trying to do the work. God's saying, would you get out of my way? Would you look and watch what I'm about to do on this earth? Even Jesus. In John chapter 5 and 19. And Jesus answered and said to them, speaking to the Pharisees, most assuredly I say to you, listen carefully, the Son can do nothing. Wait a minute. Jesus is saying, look, I can't do anything.
Why is it that we've been trying to do the things of God in our own strength and our own might? He says, I can do nothing. But I'm waiting to see what the Father does. When you pray, say, God, will you approve my plans? I want to do this, Lord. Thank you so much for blessing me. Perhaps if we listen carefully, God would say, I want nothing to do with your plans. But what if you and I pray, say, Lord, will you show me what I'm supposed to do? You've been praying that a lot. You've been praying, God, show me, because you, there's a lot of changes coming your way. I mean, big changes coming your way. But you have yielded and you've submitted everything that you thought and dreamed of, and you have submitted them to the Lord. And God's saying, get ready, because I'm going to go far beyond all that you could think or ask. I don't know how much traveling you do now, but pack your bags, brother. There's a lot of traveling coming your way. When you go to your room tonight, could you pray, Father, show me? And God, help me to be willing to hear. There are sometimes God tells me things. I do not like what He tells me. How many people feel that way? God tells you things you don't want to do. We wrestle and wrestle. And most of the time, we almost do what He wants us to do. So Jesus only did what He saw. Then again in verse 30, Jesus says, I can do nothing of myself. Have we come to the place of being fully empty of ourselves? In Philippians 2, it says, let this mind be in you that was in Christ. It says, would you let it? Would you let the mind that was in Christ be in you? Jesus said, He emptied Himself. And He made Himself of no reputation. For years as a pastor, I wanted to build a reputation. I wanted them to know about my church. I wanted them to know about my worship team. I wanted them to know about me. Maybe some of you have that same problem tonight. You see, frankly, I'm not interested in your church. I'm not interested in your worship team. I want to know one thing. Have you been with Jesus? I'm going to be
be honest, I don't want to hear another sermon. Să spun ceva, eu nu mai vreau să o predic. I'm sermoned out. Sunt plin. I've preached thousands of them. Eu am predicat mii dintre ele. Because I was trying to convince people. Pentru că încercam să convin oamenii. You're a pastor, you're a teacher, you're a leader. Here's the word of the Lord. Și ești pastor, ești predicator, sau ești lider și spun, aia este. Trying to convince people. Not your job. Paul said the Spirit of God was sent into the world to convict the world of sin, righteousness, and judgment. A number of years ago, God spoke to me. He said, "You're doing my job." I said, "What job's that?" He says, "You're trying to convince people." I used to preach for an hour. Because I needed an hour to try to convince people. If you're a pastor, you think about that. You say less, God will do more. Can I say that again? You do less, God will do more. If Jesus said he could do nothing, what about me? See, I'm desperate to hear God. I'm desperate to see where he's working. In Joshua chapter 3, we find the children of Israel are on this side of the Jordan River. And God's calling them to cross over into the promised land. That's where we are. We're on this side of the Jordan. And God's getting us ready to cross over. Verses 1 through 4. Then Joshua rose early in the morning. And he set out under the Achaia grove and came to the Jordan. He and all the children of Israel lodged there before they crossed over. So it was that after 3 days that the officers went through the camp and commanded the people, saying, When you see the Ark of God, he says, then go after it. You see, after tonight, part of your job is to go into the camp. You're to tell your people and the people you love and care for. Tell them we're about to cross over. Spune-le, suntem gata să trecem. But the key to crossing over, dar cheia pentru a trece cu toții, is we have to be willing to follow the Ark of God. Este că trebuie să vedem și să fim dispuși să mergem după chivotul Domnului. That's the same thing Jesus did. În mod simplu asta a făcut exact Iisus. When you see God move, când îl vezi pe Dumnezeu că mișcă, then go. Du-te. I wish I could go to each one of your churches and teach you how to follow the Holy Ghost in a church service. Aș vrea să pot fi în stare să vin la fiecare biserică care e reprezentată aici și să predic și să învăț despre cum să urmez pe Iisus și scopul lui. We go to church, we want God to move. Mergem la biserică, vrem ca Dumnezeu să miște. But see, we have our program. Dar hopa asta indică vine programul. We have our announcements. Avem anunțurile care trebuie să. We have so many songs. Avem
patru cântece. We have our service. Avem serviciu. I preach a long time. Predic eu până mă uit în. We pray a lot. După care în rugăciune. And God's standing and saying, do I have an opportunity to be here? Dumnezeu stă și zice, scuză, domnul pastor, am și o oportunitate să intervin. Do you have the courage to really follow when the Spirit of God shows up in your church? Ai tu curajul, cu adevărat, să urmezi când Duhul Dumnezeu vine peste biserică? Moses said to Joshua to be strong. Moise a zis lui Iosua, fii tare, îmbărbătează-te. To be strong, to be of good courage. Să ții curaj. And here's the big one for pastors and leaders. Pentru că asta e un lucru mare pentru pastori și lideri, ce vă spun. Pastors, let's admit it. Pastori, we're afraid a lot of the times. De multe ori se confruntă cu frică. We're afraid of what people think. O frică îngrozitoare de ce o să zică oamenii, ce o să gândească oamenii. We're afraid if we preach this message that people will leave the church. E frică dacă predic mesajul ăsta, oamenii o să plece pur și simplu. So we are controlled by what people think. Cu alte cuvinte, am predat controlul către dar ce zice lumea. Well, if I say this, they won't like it. Dacă zic asta, n-o să le placă. You need a good dose. Ai nevoie de o doză zdravănă. Of the I don't care anointing. De ungerea lui, știi ceva, nu prea îmi pasă. I don't care what you think. Nu prea îmi pasă de ce zici, ce gândești. I'm not called to please you. Pentru că nu sunt chemat de Dumnezeu să-ți fac ție pe plac. I'm called to please him. Sunt chemat să-i fac lui pe plac. See, it's going to take some courage to do this. Știi, îți trebuie curaj să faci asta. Said the priest, spune preotul, stood, a stat in the Jordan. În Iordan, a intrat în Iordan. The Jordan didn't part. Și Iordanul nu a scăzut și nu s-a împărțit. Until the priest stood. Până când preotul a stat în Iordan. In the Jordan. And God's asking you. Dumnezeu îți cere ție. To stand in the Jordan. Du-te și stai în picioare în Iordan. He's asking you to take a step of faith. Spune, ia un pas al credinței. Are you ready to take a step of faith? Ești gata să faci acest pas al credinței? See, Joshua says this in Joshua 3. Iosua spune în Iosua 3. He said, we haven't been this way before. Spune, nu am mai fost pe aici, nu am mai fost așa. Listen to me. Where we're about to go, we haven't been there before. Unde vom merge, nu am fost înainte. I appreciate all the revivals of the past. Apreciez din plin toate trezirile din trecut. But guess what? I'm not called to live in the past. Da, ghiși ce? Eu nu sunt chemat să trăiesc în trecut. Pastors hear about that this particular pastor built the church a certain way. Poate un pastor aude despre un alt pastor, uite, și-a clădit biserica în anume fel. So they try to do the same thing. Și încearcă să facă și ei acest lucru. And it doesn't work. Și nu funcționează. Don't build according to someone else's plans. Nu construi în conformitate cu planurile altcuiva. You build with the plans that God gives you. Pune în aplicare planul pe care Dumnezeu personal ți-l dă. David was given a specific set of plans. Lui David s-a pus în mână un plan foarte specific. David, I want you to build this. Ce David, uite, vreau să construiești exact asta. Pastore, vreau să construiești asta. Pastor, I want you to build this. Pastore, uite, vreau să construiești asta la altă. It's not your design, it's his design. Nu e designul tău, nu e planul tău, este designul lui Dumnezeu. Some of you have been waiting for the courage. Unii dintre voi au așteptat curajul. Receive that courage tonight. Primește acest curaj în seara asta. In 2 Kings chapter 9. 2 Împărați capitolul 9. Elisha is an old man. Elisei e un bătrân acum. And he's not able to travel the way he used to. Nu mai poate să se deplaseze cum se deplasa înainte. So he called a young prophet to him. Și a chemat un profet nou, un profet tânăr. You see, they used to have the school of the prophets. Știi, obișnuiau să aibă această școală a profeților. Where they mentored and trained young men of God. Unde mentorau și pregăteau tineri ai lui Dumnezeu. If you're a pastor here tonight. Dacă ești pastor în seara asta aici.
I pray that you're mentoring. Mă rog pentru tine să mentorezi și să pregătești tineri. Ephesians 4 said that's the reason for the ministry. Efeseni 4 ne spune că asta este scopul slujirii. You're supposed to equip and train others. Tu ar trebui să echipezi și să pregătești pe alții. To surpass what you've done. Să treacă mult dincolo de ce ai făcut tu. I'll say this. O să spun și asta. Many senior pastors have a disease. Mulți pastori seniori sunt bolnavi. It's called insecurity. Boala se numește nesiguranță. They're insecure. Sunt nesiguri. They want to be liked. Ar vrea să fie plăcuți. And they don't want anybody to preach better than them. Și cu siguranță nu vor să predice altul mai bine ca ei. Our job is to raise up sons and daughters. Treaba noastră e să ridicăm fii și fiice. That will surpass us. Care ne vor depăși. I want to teach and train and pour into every life. Vreau să vărs din mine în toată viața. And I want them to go beyond anything I've ever done. Și vreau ca cei tineri să meargă dincolo de ce am mers eu vreodată. He calls his young prophet. Și spune că Elisei își cheamă unul din fiii prorocilor. And he says, "Get yourself ready." Spune, încinge-și mijlocul, pregătește-te. God's saying to each of us tonight. Și Dumnezeu spune în seara asta, pregătește-te. You got to get ready for what God's about to do. Pentru că e nevoie să fii gata pentru ce vrea să facă Dumnezeu. How do you get ready? Cum te pregătești? It's time for honest inventory. E timpul pentru un inventar al sincerității. It's not easy being honest. Nu e ușor să fii sincer. It's time to be honest. E timpul să fii sincer. We remember in 2 Chronicles 20. Ne amintim în 2 Second Proverbs? No, 2 Chronicles. 2 Cronici 20. Jehoshaphat is surrounded by the Syrian armies. Când era înconjurat preotul de armata siriană. I love this famous prayer. Iubesc rugăciunea lui. He said, "God, I don't know what to do." Zice, Doamne, nu știu ce să fac. How many of you ever prayed that prayer? Cât s-au rugat rugăciunea asta? God, I don't know what to do. Doamne, nu mai știu ce să fac. If you haven't prayed it, please do. Dacă nu te-ai rugat încă, te rog, roagă-te. God, I don't know what to do here. Spune, Doamne, nu știu ce să fac în situația asta. And then the prophet came. Și apoi vine profetul. And the prophet said, "You need to position yourself." Și profetul spune împăratului, întărește-te, pune-te în poziție. God wants us to have us find where we really belong. Cu alte cuvinte, Dumnezeu vrea să ne uităm și să vedem unde aparținem, unde suntem. He said, "Position yourself." Spune, pune-te, pregătește-te. Stand still. Stai tare. And see. Și o să vezi. See what I'm about to do. O să vezi ce eu am de făcut. The last 5 years of my life have been the most exciting. Ultimii 5 ani din viața mea au fost cei mai entuziasmați. It's been so much fun. Atât de bun a fost timpul ăsta. Because I have stopped planning. Pentru că am încetat să mai fac planuri. And I said, "Lord, what do you want?" Și am zis, Doamne, ce vrei? What do you want? Zi-mi ce vrei. And he's been so kind to show me. Și el a fost atât de bun și mi-a arătat. So God said, "I want you to stand still." Spune Dumnezeu, stați, opriți-vă. După care spune, "Don't be afraid." Nu vă fie teamă. God's really trying to attack the fear we all have. Dumnezeu încearcă din răsputeri să atace frica dinăuntru nostru. A lot of us are afraid of failure. Mulți dintre noi au această frică de eșec. It's like a Goliath that continues to haunt you. E ca un Goliat care continuă să te urmărească oriunde mergi. Here's the word of the Lord. Uite cuvântul lui Dumnezeu. Go kill the giant. Du-te și omoară gigantul. Go kill it. Du-te și omoară-l pur și simplu. Why can he kill it? De ce nu poți să-l omori? Stand still. Stai, oprește-te. Watch what I'm about to do. Don't be afraid. Nu-ți fie frică, uită-te ce o să fac. Here it is. Why? Știi de ce? Because the Lord
is with you. Pentru că Domnul este cu tine. Can you hear this? Poți să auzi ce zic? The Lord is with you. Domnul este cu tine. The Lord is with you. Domnul este cu tine. We need to begin understanding the reality and the truth to that. E nevoie să înțelegem realitatea, adevărul că Dumnezeu este cu mine, este cu tine. God's with you. Este cu tine. Yes, no. Da, nu, poate. We need to begin living like we believe it. Ar trebui să începem să trăim cum am crede lucrul ăsta. We quote Isaiah, the Spirit of the Lord is upon me. Citim din Isaia, Duhul Domnului este peste mine. Really? Pă bune? Really? Pă bune? See, we need to begin living like it really is on you. Pentru că trebuie să trăiești ca și cum ar fi peste tine. Nu trebuie să fie ce e peste tine, trebuie să fie înăuntru. Același Duh care l-a înviat pe Iisus din morți este în tine. Stai, mai spune o dată. Același Duh care l-a înviat pe Iisus din morți este în tine. We don't believe it. Nu credem. Because we believe that we begin activating. Pentru că dacă noi am crede, lucrul ăsta s-ar activa peste noi. We have the one day anointing. Avem această ungere de o zi. Oh, one day. Într-o zi. Oh, oh. Doamne. One day. Într-o zi. One day. Într-o zi. Oh, the Spirit will come on me. Doamne, o să vii și peste when mine. I read my lips, it's already on you. Citește-mi pe buze, e peste tine. I hear people say, "I believe the Bible." Sunt foarte entuziasmat când citesc Biblia. I look at their life. Și mă uit la lucrul ăsta ca viața peste mine. And I say, "Oh, not quite." Sorry. Not quite. Zic, mă, nu prea se vede cât de tare este peste mine. Ce citesc acolo? After Jehoshaphat, get the word of the Lord. Iosafat primește cuvântul la Domnul. What did he do? Ce a făcut el? He began to worship. A început să laude pe Dumnezeu, să îi se închine. Fill your life with worship. Umple-ți viața ta de închinare. Fill your life with worship. Umple-ți viața ta de închinare. He says, tomorrow when you go out to battle, mâine când mergi la luptă, you're not going to need to fight. N-o să ai nevoie să lupți. Just send the worshipers out. Doar împinge în față leviții. And it says this, as soon as they started singing. Și spune în momentul când au început să cânte. The very moment. În acel moment. When you begin to worship. Când începi să te închini. It says that God set an ambush. Spune Dumnezeu face o ambuscadă. Whatever your enemy is, God has an ambush. Oricine ar fi dușmanul tău, Dumnezeu va fi acolo peste el să-l zdrobească. So it's really gotten easy for me. I don't fight very much anymore. Și într-un fel, viața mea a devenit mai ușoară pentru că nu mă mai lupt eu atât de mult. Because I was created to rest. Pentru că eu sunt creat pentru odihnă. Man was created on the sixth day. A șasea zi a fost creat omul. His very first day on this planet. Prima zi pe pământ. Was a day of rest. A fost odihnă. We were created to rest. Noi am fost creați chiar înainte de odihnă ca să ne odihnim. You can hear me now. I'm pleading with you. Become a worshipper. Mă târguiesc cu tine. Devine și tu, devino, te rog, un închinător. Do less planning and more worship. Fă mai puțină planificare și mai multă închinare. So often I say, I gotta study, I gotta study, I gotta study. De multe ori zic, trebuie să studiez. I do less study, I do more worship. Fac mai puțin studiu și mai mult închinare. Because in worship God begins to talk to me. Pentru că în închinare Dumnezeu începe să-mi vorbească, începe să-mi arate și începe să mă învețe. We're so close. Atât de aproape. We're so close. Suntem atât de aproape. Jesus said, I can't do anything on my own. Iisus spune, eu nu fac de la mine nimic. I can't do anything. Nu pot să fac nimic. Why is it that we think we can? Cum de ne-a trecut nouă prin cap că noi putem? Blessed are those that hunger and thirst. Binecuvântat să fie cei ce însetează și sunt înfometați. For they shall be filled. Pentru că ei vor fi
They should be filled. Săturați, vor fi umpluți. Father, would you lead us? Tată, vrei să ne conduci tu? Jesus, you said that when you left, the Spirit would come. Iisus, ai spus că atunci când vei lăsa Duhul să vină, and that he would lead us and teach us. El ne va conduce, ne va învăța. Holy Spirit, we're sorry we haven't let you lead us and teach us. Ne pare rău că nu te-am lăsat pe tine să ne înveți. But from tonight forward, dar din seara asta, Holy Spirit, I want to listen. Duhule Sfânt, vreau să spun că vreau să ascult. Show me what to do. Arată-mi ce să fac. Father, show them what to do. Doamne, arată-le ce să facă.